Petrecerile de ochiate de la Viena continuau seară de seară și, nu odată, se transformau în orgii care o aveau în centrul lor pe Vera Rengzi. Să fie ultima femeie din viața bărbaților, ceva ce cred că foarte mult dintre noi ne dorim, dar nu o ducem până la extrem. În mai puțin de 10 ani a adus la conacul său peste 30 de bărbați, niciunul dintre aceștia nemai întorcându-se vreodată înapoi. O să fie, cred că, cea mai interesantă teorie pe care am avut-o noi până acum la True Crime. Wish that it was me. Oh, ce bine arăți. Oh, ce drăguț. Și tu arăți foarte bine. Mulțumesc. Ce faci după? Ești pe aici prin casă? Hai, sau? Să vedem. Ah, okay. Hei, ce faceți? Suntem Marilu și Justin. Oh, ok. Nu, nu voiam să dau iubire. Poți să te pup acum pe cameră să nu mai țipi că ți-au machiajul în stav. Este a doua oară când filmăm acest vlog. Yay, da, yeah. Pentru că a picat sonorul la primul. Deci, practic, noi am filmat două răspunând exact aceleași chestii ca acum... Degeaba. Bine, am regăsit la episodul 9 din True Crime România. Este un episod foarte special acesta. Nu neapărat pentru că ne apropiem de episodul 10, o să avem și un bonus de True Crime România, primul bonus pe care l-am avut până acum, pentru că ne și apropiem de finalul sezonului 1. Foarte și de Halloween. Bun. Și de Halloween, da, uh-huh. Și acolo o să avem un episod special, așa că fiți pe fază pentru că încercăm să facem ceva foarte spooky, care practic să vă facă să nu mai puteți dormi seara. Nu că episoadele noastre erau mai diferite, nu astea pe care le pune la ora 11-12. Dar nu doar de asta este acest episod foarte special. Te voi întreba, Petrescule, dacă știi de ce este acest episod atât de special. Pentru că este primul episod despre o femeie. În sfârșit, chiar mă întrebam când o să urmeze episodul ăsta despre o femeie, pentru că și noi suntem foarte cealapa, nu doar ăștia. Persoana despre care vom vorbi astăzi este cunoscută la nivel internațional și este româncă, sau cel puțin are rădăcini românești, ca să zic așa. Sper să mai fie femei, pentru că femeile o să vedeți în tot clipul de astăzi că au un fel diferit față de acțiunea, diferit față de bărbați. Mm-hmm. Adică, stai, okay, nu, stai că mă omoară planta asta, nu, așa. O să vedem împreună cât de diferit acționează o femeie și cât de diferită este patologia acesteia, adică cât de diferit o să fie profilul unei femei față de profilul unui bărbat, pentru că doar despre bărbați efectiv am discutat până acum la True Crime, nu mai pot. Și înainte să ne întoarcem la crimele, trădările și misterele de astăzi, vreau foarte mult să mulțumim sponsorului nostru, care este din nou dispozitivul You, dispozitivul preferat al seriei noastre True Crime, ca să zic așa. De oricând citești toate lucrurile astea, te ia efectiv anxietatea și o stare super weird, pe care You le poate calma. Este cu ulei de CBD, nu vă gândiți că are vreun efect de ăsta... Psihoactiv? Psihoactiv, exact. Pe lângă asta, ei mai au și poduri cu săruri de nicotină, fără nicotină, și acestea cu CBD de care vă spuneam. Pe site puteți să găsiți și programul lor Eu mă las. Este destinat tuturor oamenilor care vor să lase de fumat. Acolo o să vă explice cu ce puteți să începeți, adică cu ce fel de pod să începeți, adică să fie, de exemplu, ăla cu nicotină, după care să treceți la fără nicotină, până puteți ușor-ușor să vă lăsați de tot. O să primiți informații foarte interesante și relevante pentru acest proces al vostru. Și o să vă las aici un cod de reducere, Marilu 20. Aveți practic 20 de lei reducere la prima comandă pe care o plasați. Așa că mulțumim Iup. Dacă nu știați, clipurile în general despre crime și aceste subiecte nu sunt monetizate. Deci practic faptul că avem sponsor este foarte tare. Bate cupa iubire. Yes. Avem ce să mâncăm de seară. Woo! Super. Eu zic să continuăm. Excelent. Să-ți mai pune niște ceață pe aici. Pe Instagram, ca de fiecare dată, am postat și de data asta indiciul episodului de astăzi. Foarte mulți dintre voi ați ghicit despre cine o să fie vorba, cumva era și de așteptat, pentru că cel mai cerut caz din episodul precedent a fost despre Vera Rengzi. Și de data asta o să vă rugăm să ne spuneți despre ce ați vrea să fie episodul 10. Da, vorbesc foarte... Vorbește, că asta e... Asta te se uită lumea, asta dă click lumea. Altceva ce dracu să fac aici, să tai ceapă. Asta zic. Și ultima chestie pe care vreau să o spun și probabil că după aia mă opresc. Următorul story time pe care o să-l fac vreau să fie unul de tip true crime. Este vorba de dispariția unei fete de când eram eu plecată cu modelingul în China în 2016, de când am fost jumătate de an plecată. A dispărut o fată și o să vă zic mai multe în momentul în care o să fac acele story time, pentru că basically am fost acolo și au fost declarații și a fost ceva foarte fucked up și cazul a rămas nerezolvat de atunci. Deci este un fel de unsolved. Gata, dragă, hai! Gata? Episodul de astăzi, după cum vă spuneam, o să fie despre unul dintre cei mai prolifici criminali în
meserie pe care i-a cunoscut România până acum, și anume este vorba de Vera Renzi, așa zisă și văduva neagră. Doar vreau să menționez așa puțin, să le dau și să le spun că o să fie, cred că, cea mai interesantă teorie pe care am avut-o noi până acum la True Crime. Mulțumim, Bianca, pentru acest fan art minunat. Fan art, nu pot să nu... mulțumesc, nu putem să nu-i mulțumim, este absolut genial, suntem noi, în caz că nu v-ați dat seama, iubire, scuze, o să vă las contul ei aici, fata e super talentată și face tot felul de portrete la comandă și după cum vedeți se descurcă absolut genial. Adică cineva chiar asta să ne țineze fățăurile și am primit mai multe fan art-uri pe Instagram de la voi și vă mulțumim foarte mult, este absolut genial. Hai scoatem mărciu ca să le mulțumim oamenilor cu tricouri, cu haine. Aia zic. Bun. Hai să vedem împreună care sunt ingredientele pentru unul dintre cei mai prolifici, după cum am spus, criminali în serie pe care i-a cunoscut până acum România. Vera Renzi, așa zisă și văduva neagră. Orgii sexuale, crime, trădări, mister și o tânără de o frumusețe răpitoare sunt ingrediente pentru unul dintre cei mai prolifici criminali în serie din istoria României, Vera Renzi. Așa zisă și văduva neagră, a fost una dintre cele mai renumite criminale ale istoriei, datorită minuțiozității, răbdării, frumuseții, dar și a numărului de victime. Deși este considerată cel mai mare criminal din istoria României, nu există nicio poză sau o descriere a ei acceptată în unanimitate de istorici. Unele surse susțin că era o frumusețe blondă, în timp ce altele acreditează ideea că ultima imagine a amanților ei era de brunetă. Cert e că frumusețea ei a fost imposibil de ignorat, poate de prea mulți bărbați chiar, iar iubirea ei venea poate cu un preț mult prea scump de plătit, deoarece cea mai mare dorință a ei a fost întotdeauna să fie ultima femeie din viața bărbaților care îi treceau pragul. Dacă a reușit sau nu acest lucru, vom afla în episodul de astăzi. Cumva, cred că fiecare o să ne regăsim în ceea ce a făcut această Vera Renzi. Adică fiecare o să ne regăsim la modul că am simțit-o la un moment dat să o facem, dar n-am dus-o până în punctul ăla pentru că nu suntem cealapa atât de rău. Adică eu, de exemplu. Încă n-am. La cât de nebună sunt chiar foarte mirată pentru faptul că toți foștii mei sunt bine mersi încă. E o limită pe care criminalii în serie sau criminalii o trec. Și limita asta o să vedem acum. În 1900, viața de casă și, adică, căsnicia și viața socială erau mult mai diferite. Să fie ultima femeie din viața bărbaților, ceva ce cred că foarte mult dintre noi ne dorim, dar nu o ducem până la extrem. Nu cred că există femeie care să nu-și fi imaginat vreodată cum își omoară bărbat, dar doar așa, știi că s-a enervat până la absolut, nu? Are legătură, strânsă legătură cu ce am citit niște publicații de-astea, deci, niște studii, care vorbeau despre hormonii femeilor. Și cum era un studiu istoric din punct de vedere hormonal, să zic, și al ieșirilor, care se ducea de la cazuri de isterie prost diagnosticate până la religie și menstruație și cum aceste lucruri au pironit femeile într-un cadru social mult mai cap în pământ, mult mai pios, așa, unde femeile erau împământate mult mai mult în izolare, adică bărbatul se ducea, muncea, vâna și așa mai departe, femeile stăteau acasă, bărbatul când venea acasă, el nu stătea toată ziua cu femeia să vadă prin ce trăiri și emoții trece, știi? Femeile trebuiau să-și reprime aceste lucruri și dacă ieșeau cumva la suprafață, erau ori posedate, ori nebune, ori isterice, ori etică. Femeile criminali, cel puțin de pe vremea aia, acționau mai mult în jurul gospodăriei, adică nu părăseau cum erau bărbații de se duceau, vânau și așa mai departe. Ele cumva stăteau mult mai în proximitatea gospodăriei lor, deveneau acest pilon de atracție să primească victimele pe care le vor înăuntrul gospodăriei lor, tocmai pentru că erau vremurile respective. Femeia tot timpul s-a folosit de cea mai bună armă, atracția feminină. Primii ani din viața Verei și numele adevărat al acesteia sunt și astăzi un mister. Chiar dacă unele surse indică anul nașterii 1903, cel mai probabil Vera s-a născut la sfârșitul secolului al XIX-lea în București, în urma relației dintre un om influent de afaceri ungur și o tânără cu rădăcini în rândul nobilimii maghiare din România. Mama sa se stinge din viață pe când copila avea numai câțiva ani, iar tatăl, preocupat cu desele călătorii, se mută la Berkerecul, acolo unde, la vârsta de doar
are 13 ani, o înscrie pe Vera la o școală de fete. Cel mai probabil, lipsa tatălui îi creează tinerei nevoia arăzătoare a unei prezențe protectoare masculine, ceea ce va da naștere unei întregi serii de aventuri amoroase în care sunt implicați la oaltă elevi, studenți, dar și bărbați căsătoriți, chiar și prieteni de ai tatălui ei. Nici măcar influența tatălui nu putea ascunde scandalurile stârnite în urma aventurilor. De obicei, se întâmpla ca Vera să nu se mai poată trezi și să fie descoperită de supraveghetorii internatelor în care era plasată, în patul vreunui elev. Problemele acesteia au apărut în copilărie ca dovadă servind comportamentul instabil al ei declanșat de lipsa tatălui și de moartea mamei. Iar, din punct de vedere psihologic, s-ar putea vorbi despre o fixație bolnavă luând în calcul sexualitatea sa excesivă. Potrivit relatărilor, încă din această fază se observă o posesivitate bolnăvicioasă a Verei, care își dorește ca amanții ei să-și petreacă tot timpul cu ea. De aceea, aventurile ei se încheiau cu episoade de isterie și scene de gelozie. Deși nu împlinise încă vârsta majoratului, adolescenta se putea mândri cu un număr uriaș de amanți și de aventuri. Tânăra își uită moravurile atunci când îl cunoaște pe Carl Schick, un influent bancher austriac cu care se va căsători. Aceasta nu își continuă escapadele, ci devine o soție atentă și plăcută, mai ales după nașterea fiului lor, Lorenzo. Carl era un afacerist influent care trebuia să onoreze multiple călătorii de afaceri, lucru ce stârnește îndoieli în mintea Verei, făcând-o să considere o posibilă aventură a soțului ei în deplasare, acesta fiind evenimentul cheie care determină apariția ideii infracționale. Conform studiilor în general, femeile nu își torturează victimele înainte de a le ucide, preferând modalități mai curate și nici nu se gratifică sexual asistând la suferințele acestora, prin urmare, instrumentul ales de Vera a fost otrava. Japonezii au fost cei care ziceau că otrava este arma femeii. Japonezii sau chinezii? N-are importanță, pentru că bărbații se duc la război, sunt foarte primordiali, fără niște bestii. Otrava este subtilă, este ca senzualitatea femeii. Napoleon la fel a fost otrăvit. Asta știam. Faptul că părinții au o relație defectuoasă și că ai capeți anumite traume când ești mic sau mică, că se aplică și la femei și la bărbați, asta de obicei pavează drumul către o adolescență destul de dubioasă. A avut baza perfectă ca totul să escaladeze în partea asta în care a escaladat, foarte tristă pentru mulți din jurul ei. Mai încolo o să vedem că ea este schizofrenică, ceea ce este foarte important de menționat, pentru că cumva o să vedem împreună cum evoluează acest diagnostic al ei. Cumva acesta era începutul, faptul că se petreceau respectivele orgii în căminul în care stătea. Foarte interesant totuși că a făcut un copil. Eu am impresia că ea era, adică bipolar, dar bipolar, nu bipolar cum sunt toate fetele. Adică nu mai pot cu toate fetele care spun că sunt bipolare, sau oamenii în general din ziua de astăzi, ai secolului 21, care spun că sunt bipolar doar pentru că astăzi le place aroma de înghețată de ciocolată și mâine le place aroma de vanilie la înghețată și după aia spun că, vai, doamne, s-a de bipolar. Terminați cu bășinele astea, pentru că efectiv bipolaritatea e o condiție reală cu care vă diagnostichează medicul și nu e de jucat cu asta, așa că terminați, vă rog frumos, cu acele bășini de sunt bipolară, că nu mai pot cu ele, le văd peste tot pe net. Da, și se afectează viața, adică uitați-vă la Kanye West. Adică este Doamne, nu, groaznic. Te rog, nu dăm aceste exemple în serialul nostru, te rog frumos. Știm deja că dorința arzătoare a Verei a fost dintotdeauna de a rămâne ultima femeie în viața bărbaților, lucru important de reținut având în vedere tot ceea ce urmează. La mai puțin de un an, Carl, partenerul Verei, dispare misterios, fără să se mai întoarcă vreodată. Vera explică apropiaților că soțul său a părăsit-o și că a decedat ulterior într-un accident de mașină în România. După dispariția lui Carl, Vera începe să poarte doliu un an, deși nimeni nu dovedise moartea soțului ei. Se presupune că aceasta ar fi condimentat vinul acestuia cu arsenic într-o după-amiază, ca mai apoi să scape de trupul neînsuflețit al acestuia. Unde a făcut asta nu se știe nici până în ziua de astăzi. După această perioadă, ea revine în societatea vieneză, unde îl cunoaște pe Joseph Renzi, din Iugoslavia, un cuceritor mult mai apropiat de vârsta ei și extrem de bogat. Până la cel de-al doilea mariaj, nu a mai fost decât un hop.
și anume dispărutul Carl Schick. Se cunoștea faptul că Joseph era foarte bogat și frumos, un adevărat cuceritor. Nimeni nu a mai fost surprins că cei doi s-au hotărât să se căsătorească. Vera avea să declare și autorităților faptul că fostul soț a murit în accident de mașină după ce a părăsit-o. Autoritățile au crezut povestea Verei din pricină că aceasta era o femeie respectabilă. Prin urmare, se întocmesc actele de deces ale lui Carl Schick. Acum aceasta era liberă să se căsătorească cu Joseph. Liniștea cuplului nu a durat mult însă. Joseph începuse să-și înșele soția. Chiar dacă l-a amenințat, el nu a luat-o în serios. Deodată, Joseph se vede ținut la pat, fiind bolnav, momente în care Vera se îngrijește de starea soțului, fără ca cineva să bănuiască totuși care este cauza bolii acestuia. La scurt timp însă, acesta avea să dispară la fel ca și primul ei soț. Surprinzător este faptul că autoritățile nu bănuiesc nimic necurat legat de castelana de Berkerecul. Vera începe din nou să țină doliu, dar caută reintegrarea în viața modernă mai repede de data aceasta, lucru ce ne arată că obișnuirea cu intensitatea faptei deja survenise la a doua crimă. Pentru Vera Rengzi începea o nouă perioadă în care escapadele amoroase aveau loc cu regularitate. Aș putea spune, din anumite puncte de vedere, că această femeie a fost destul de oportunistă. Dar nu oportunistă când vine vorba de partea financiară, adică nu mă refer neapărat la nivelul ei în societate, mai mult oportunistă astfel încât să-și hrănească pasiunea asta bolnavă care începea să crească în ea, știi? A fost și foarte deșteaptă, astfel încât a știut ea cum să aranjeze totuși să facă această strategie prin care cumva toată lumea să închidă ochii și să se gândească că oamenii ăștia și bărbații din viața ei chiar au dispărut și în același timp știa cum să-și aleagă victimele, pentru că dacă stai să te uiți și să analizezi fiecare om cu care a fost, erau bărbați puternici financiar, practic dacă ăla pleacă de acasă și are treabă de făcut și trebuie să călătorească, că nu e ca în ziua de astăzi când iei avionul și imediat ajungi undeva după care te întorci, adică acolo ei dacă plecau în aceste afaceri, delegații, whatever cum se numea pe vremea aia, cu siguranță că le lua câteva luni să plece și să se întoarcă. Probabil că și eu dacă aș fi fost miliție ce era atunci la vremea aia și eu aș fi crezut că ăsta chiar a murit într-o zi, într-o plecare de-a lui cu treaba pe care o avea. Deci cumva a fost, mi se pare, o strategie foarte bună. Apreciez într-un fel morbid inteligența, pentru că nu este ca acum unde ai așa un izvor de informații din toate serialele la care te uiți, unde vezi femei care fac lucruri și vezi cum s-a desfășurat acțiunea. Trebuia să inventezi tu și să funcționezi tu după inteligența ta. Asta înseamnă că femeia avea relație foarte frumoasă, copil, soț, totul era minunat. Problema este tulburare de personalitate și bipolaritate. Pleacă o muncălătorie de afaceri, o lună, două sau cât pleca pe vremea aia, dar fiecare a făcut o zdranță pe acolo. Ha, 100 de ani mai târziu nu se schimbă nimic. Asta zic. Ador. Și a venit ăsta acasă, asta a zis, păi cum a fost cu aia? Și ăsta probabil că a răspuns greșit, nu știu ce, s-a activat la asta piticul și mai rău, i-a turnat acolo un pic de la revedere, pa, și a zis, aoleu, că trebuie la un moment dat să revii la persoana care îți conduce viața din punct de vedere moral, etic și așa mai departe, că altfel ești cuțitul în mână pe stradă și începi să omori cu lumea. Ok, ăsta este mort. De acum încolo trebuie să învăț cum rezolv. Pentru că trebuie să rezolv situația asta, să funcționeze. Bagi doliu, l-ai ascuns pe gagiu, ai zis că a murit într-un accident. Nu mai pe scurt, ea începe să învețe, ca orice criminal în serie. Că orice criminal în serie are o curbă, da? Când o face prima oară și după aia când începe să se descurce. De obicei, criminalii în serie acționează la fel. De-aia sunt în serie. Acest moment a pavat drumul ei către a fi un criminal în serie. Să vedem și ce fel de criminal în serie urma să devină. Pentru că unii sunt ceva mai cu clasă decât alții, în acțiunile lor, cel puțin. Petrecerile de ochiate de la Viena continuau seară de seară și, nu odată, se transformau în orgii care o aveau în centrul lor pe Vera Rengzi. Veșnic îmbrăcată în negru, frumoasa castelana atrăgea pe domeniul de la Berkerecul numeroși amanți. În mai puțin de 10 ani a adus la conacul său peste 30 de bărbați, niciunul dintre aceștia nemai întorcându-se vreodată înapoi. Unii dintre aceștia erau străini care veneau ocazional la Viena și despre care autoritățile nu aveau multe informații. Femeile criminale au tendința de a ucide întotdeauna în același loc, această diferență datorându-se probabil tradiționalei concentrări a activităților feminine în jurul casei și al familiei. Așadar, ele nu se deplasează pe distanțe lungi pentru a-și comite delictele. Mai degrabă își atrag victimele în vizuina lor printr-o tehnică cunoscută în criminologie drept tehnica păianjenului,
lucru ce se aplică perfect verei datorită faptul că toate crimele se petreceau în conacul acesteia, unde bărbații fuseseră ademeniți. Mi se pare foarte mult 30 de amanți, adică tu ca femeie ok, înțeleg ceea ce vrei să faci și cum vrei să te răzbuni și cum vrei să străiești această nebunie. La 30 mi se pare atât de obositor, adică deja mă doare pe mine corpul. Zi mie, ce să faci? La 1900. Ce să faci? Ești în control? Și asta e adevărat. Ceva care cred că o să vă captiveze atenția este, în schimb, bărbatul care i-a pus capac. Oare cum erau orgiile pe vremuri? Trecem mai departe, ca să evităm acest moment în care Petrescu are fantezii cu orgii din 1900. Tânără, extrem de frumoasă și putre de bogată după două mariaje, Vera renunță să se mai căsătorească. Și numărul bărbaților care au făcut această călătorie la conac, cu bilet doar dus, ar fi fost cu siguranță mai mare dacă Vera nu ar fi renunțat la precauție, probabil din cauza rutinei, și nu s-ar fi cuplat cu un bărbat căsătorit pe nume Milorad. Bancherul sârb, cu 20 de ani mai în vârstă decât ea, care a împărtășit soarta predecesorilor săi. Numai că soția lui nu a vrut să renunțe fără să știe ce s-a întâmplat cu adevărat. Aceasta consultă autoritățile sârbești după dispariția soțului ei, Milorad. După multe insistențe, autoritățile locale descind la reședința Verei Rengzi. Surprizele încep să apară odată cu prima vizită a jandarmilor la conacul de la Berkerekul. Citez, știam că veți veni să mă vizitați, domnilor, închei citatul, este replica șocantă pe care Vera Rengzi le-o adresează celor doi oameni ai legii. Aceasta recunoaște relația cu Milorad și dă chiar o declarație. Motivează că s-a despărțit de Milorad din pricina faptului că era căsătorit și este posibil ca acesta să se fi sinucis de durere. Nemulțumită de căutările autorităților, soția lui Milorad pornește singură o anchetă. Descoperă în hainele acestuia un bilet de dragoste de la Vera. În plus, află despre dispariția soților Verei și a fiului său Lorenzo. Autoritățile fiind conectate din nou, pornesc spre conacul Verei, care încă neagă că ar fi avut vreo relație cu Milorad. Fiind confruntată cu propria declarație și cu biletul, Vera se prăbușește strigând isteric, citez, nu sunt o criminală, închei citatul. Oficialii se privesc stupefiați. Nimeni nu pronunțase o asemenea acuzație. Jandarmii percheziționează casa și mai apoi cripta familiei, descoperind în subsolul conacului 35 de sicrie de zinc așezate în cerc. În ele se aflau absolut toți cei care trecuseră prin patul Verei. Mai mult, într-unul dintre sicrie se găsea chiar Lorenzo, fiul în vârstă de numai 10 ani, pe care aceasta fusese nevoită să-l ucidă pentru că îi aflase teribilul secret. Știi care este singura modalitate prin care poți să oprești o femeie puternică? Să intervină altă muiere la fel de puternică sau chiar și mai? Asta zic. Cel mai probabil. Putem spune că instinctul feminin al soției lui Milorad a fost atât de puternic, adică l-a mirosit atât de bine pe el și pe ce face, încât a reușit să distrugă un întreg imperiu, dacă vrei, pe care a încercat să-l construiască Vera atâția ani. Ni se demonstrează faptul că ceea ce simt femeile și ceea ce cred ele și simt ele că se întâmplă este adevărat. Corect. Așa că dacă simțiți că bărbatul vostru face ceva neprihănit, șanse foarte mari ca așa să fie. Dar atunci când femeile suferă de afecțiune, okay, adică mai ales bipolaritate sau tulburări de personalitate, nu se știe exact. Schizofrenia este clar că avea. Așa, atunci nu e bine să dai frâu acestor impulsuri că știi tu mai bine sau că știi tu ceva, în felul în care să acționezi, în felul în care a acționat ea. Adică de investigat, cum ai zis și tu, este ok, dar nu cred că e bine ca toate femeile să gândească las că știu eu și să acționeze radical. Da, deci concluzia este, fetele mele, că trebuie să fii super power și în momentul în care simțiți că ăla de lângă voi, bă, când ceva vă pute la ăla de lângă voi, trebuie să investigați practic cum a făcut asta. Deci eu o să încurajez întotdeauna chestia asta, să nu stați, pentru că instinctul feminin de fiecare dată știe el de ce apare. Pentru că uneori este nevoie de o singură femeie care să dărâme total un imperiu al unei alteia. Imperiul construit și pe spatele lui bărbatii tu. Toate victimele sale fuseseră otrăvite cu arsenic, însă doi bărbați au avut parte de un tratament special.
Milorad a primit și strihnină pentru a muri mai repede, iar Joseph Rengzi a fost închis în sicriu pe când încă mai respira. În această încăpere, Vera venea ori de câte ori simțea nevoia să se reculeagă și să discute cu fantomele foștilor iubiți, delectându-se cu o cupă de șampanie, ritual care a durat mai mult de 15 ani. Explicația Verei Rengzi a fost cât se poate de naivă, întotdeauna voia să fie ultima femeie din viața bărbaților pe care i-a omorât. Condamnată inițial la moarte, Vera a beneficiat atunci de clemența legii din Iugoslavia, care nu permitea execuția femeilor și a fost transferată pe viață într-o închisoare de maximă securitate. Acolo, în închisoare, starea ei s-a agravat. În celula în care era închisă, Vera Rengzi se credea înconjurată de toți cei pe care îi ucisese și le vorbea acestora ore întregi cu voce tare. Schizofrenică, Vera a fost transferată într-un ospiciu unde, la scurt timp, moare în urma unei hemoragii cerebrale. Vera Rengzi a fost până la finalul vieții ei o adevărată doamnă și aici mă refer la detaliul care ne menționează că ea savura o șampanie împreună cu fantomele foștilor ei parteneri. Cine n-ar vrea să savureze un pahar de șampanie pe lângă toți nenorociții bărbați pe care i-ai avut tu în viața asta, nu? Adică all the exes. Da. Dacă au fost nenorociți doar de aia, doar dacă au fost nașpa. Adică, știi, cumva mai e o fantezie de aia de, ah, ce-aș bea un pahar cu ăsta mort, că a fost nenorocit cu mine, nu? Din punct de vedere al profilingului, ea bifează toate căsuțele pentru un criminal în serie. Tipologiile care există pentru criminali în serie feminini. Așa. Yes. Pentru că la femei este puțin diferit decât la bărbați. La bărbați sunt mult mai împrăștiați când vine vorba de tipologii. La femei sunt... Ori sunt, intră în tipologia văduva neagră, care, mă rog, cazul de față, mai există îngerul morții, da, care omoară de plăcere, de satisfacție. Foarte rar la femei, știi, să fie implicat o gratificare sexuală, că nici mai cum după ce a murit, ca la bărbați. Mai este tipologia răzbunătoarei, care fac crime din pasiune. Vă rog să ne mai lăsați cazuri cu femei. Sunt foarte pasionată de tot ce înseamnă asta. Are crime cu ceva mai multă savoare decât la bărbați. Adică mi se pare că aceste crime săvârșite de femei sunt mult mai pasionale. Doamne, ce drăguț ar fi dacă lumea asta ar fi condusă mai mult de femei. Bine, nu mă refer la femei, de bune, la femei în general. Mi se pare că au mai multă esență așa decât bărbații. Și nu încerc acum să nu susțin egalitatea între sexe, dar uite, de exemplu, bărbații mi se pare foarte buni șoferi, mult mai buni șoferi decât femeile. Femeile mi se pare mai pasionale în schimb și nu conduc atât de bine. Și pe de altă parte, Egiptul a dus-o cel mai bine în perioada Cleopatrei. Matriarhat! Și totuși fără tine ar putea să se facă emisiunea asta pentru că tu știi să pui toate astea, dar fără mine n-ar avea esență. Păi fără și n-ar avea sex. N-ar avea sex. Și asta. N-ar avea sens, n-ar avea context fără mine. Vezi, cumva eu sunt un echilibru genial în lumea asta. Și mai trebuie să spui de ultimul profil al femeii. Care este al ultimul profil al femeii criminale în serie? Da, este cel mai des întâlnit. Este profilul psihopatei. Cumva are legătură cu toate profilurile bărbaților, știi? Aici te bagi în oală cu toți pentru că egalitatea între sexe, right? Cumva mi se pare că de fiecare dată când te uiți la o crimă săvârșită de o femeie, te uiți altfel față de una săvârșită de un bărbat, pentru că ei cumva mereu au avut puterea aia de plină și supremă. Da. Și cumva când vorbești de o femeie care a făcut ceva, adică cum... De exemplu și în cazul ăsta cu ea care a omorât 30 de bărbați, cumva parcă nu, cel puțin asta simt, eu n-am rage-ul ăla pe care l-aș avea cu un bărbat, știi? Tocmai asta pentru că femeile în general au fost puse la zi de bărbați. Cazul tipul ăla, ne-am uitat noi la filmul Monster, care mi-a plăcut foarte, deci vă recomandăm filmul Monster, este absolut genial. Ăla pe care ți-am arătat. Da, exact. Cu criminala în serie care practic își era prostituată și, bine, nu vă dau filmul. Uitați-vă la că este genial. Dar practic această criminală în serie este făcut după un caz real. Filmul, această criminală în serie pe care am uitat cum o cheamă. Toate victimele ei erau persoane care au încercat să o violeze pentru că era prostituată. Și când am auzit genul ăsta de poveste, evident că nu mi-a părut rău pentru niciunul. Adică eram gen, bravo fata mea, deci te-am închis. Da, un fel de justiție de stradă. Da, și cumva, asta zic că... Bine, acum depinde dacă auzi în ziua de astăzi că una a făcut ceva, nu mai e același feeling. Dar în schimb când auzi că una a făcut ceva în 1900 și ceva față de bărbați, atunci te raportezi altfel la situație. Din punct de vedere al studiilor, condiția femeii evoluând și drepturile femeii evoluând, da. S-a schimbat și profilul criminal al femeilor, da. Și cum acționează, că acum sunt mult mai libertine când vine vorba de crime și când vine vorba de felul în care acționează. Iar acum intrăm în ultima parte a videoului, cea mai interesantă din punctul meu de vedere, că este o teorie care face ca tot ce am prezentat noi până acum să fie doar o ipoteză. Și să vedem
dacă Vera Renzi este un adevăr sau doar o legendă. Teoria care demontează însă toată ipoteza existenței acesteia este chiar cea care spune că Vera Renzi nu a existat vreodată. Lumea a aflat de povestea Verei Renzi în urma unui articol publicat în 19 mai 1925 de către ulterior renumitul jurnalist de la The New York Times și câștigătorul premiului Pulitzer, Otto David, dar acesta este crezut cum că nu își verifica în amănunt sursele de la începutul carierei. De asemenea, nu a existat niciun articol sau publicație despre cele 35 presupuse crime înfăptuite de ea, în afară de declarațiile oamenilor în de-a lungul anilor, plus că se presupune că pozele publicate cu ea aparțin unor altor femei, cum ar fi Vera Fiodorina, comisar Zeiskaya, actriță din fostul Imperiu Rus, sau Maria Elena Milagro de Hoyos, pacienta de origine cubanezo-americană bolnavă de tuberculoză, cu care trăiește post-mortem Carl Tanzler. Nu este cunoscut nici numele ei de fată sau data reală a nașterii. Practic, dacă aceasta a fost născută în 1903 și arestată în 1925, înseamnă că avea 22 de ani, un fiu de 10 ani și 35 de bărbați la activ. Însă, foarte multe surse susțin că nașterea ei a fost la sfârșitul secolului al XIX-lea. Alte cercetări arată că a existat un Joseph Renzi care a decedat în 1860, deci nu putea fi ucis de ea 40 de ani mai târziu. Se pare că nici primul ei soț, Karl Schick, nu a existat între anii 1850 și 1950. Nu există niciun articol de ziar din localitatea din Serbia, unde se presupune că a trăit și ucis, legat de cele 35 de crime. Pe vremea aia, crimele erau pe prima pagină a ziarelor și o astfel de criminală cu asemenea notorietate ar fi figurat în presa locală pentru multă vreme. De asemenea, sunt necunoscute numele tuturor victimelor ei. Nu a existat nicio informație legată de numele acestor 35 de bărbați uciși, niciun document care să ateste nașterea fiului ei Lorenzo. Practic, toată istoria crimelor acestei femei sunt duse mai departe în timp de oameni din tot felul de locuri ale lumii care încă îi mențin amintirea, sau cel puțin povestea, în viață. Aceeași lume care a vorbit și vorbește de peste 100 de ani de viața dulce, dar atât de crudă pentru alții, a Verei Renzi. Bun, acum vreau amândoi să ne dăm cu părerea în legătură cu ce credem. De asemenea, vreau și voi să ne spuneți în comentarii ce părere aveți despre toate aceste prezentate. Credeți că Vera Renzi a existat? Credeți că nu a existat? Dacă știți mai multe, s-a întâmplat ca pe parcursul cazurilor pe care le-am avut să-mi scrie inclusiv rude ale oamenilor despre care am vorbit, efectiv rude depărtate, ceea ce mi s-a părut absolut fascinant, adică nu credeam vreodată că o să ajungem la nivelul ăla. Sunt foarte curioasă dacă știți voi mai multe, dacă știți informații care nu sunt în presă cumva, bine, deși am zis la, și la început că nu sunt foarte informații, foarte multe informații scrise despre asta, pentru că cumva totul a fost foarte transmis destul de din gură în gură. Și acum spune-mi ce părere ai. Ce crezi? Acum trăim în această eră a fake news-ului, unde trebuie să ai 30 de bucățele de informații din 30 de surse care sunt pseudo-confirmate și așa mai departe, și trebuie să ai încredere, și nici atunci parcă nu ai încredere, că vine cineva și spune și nu. Este foarte complicat, mai ales când te uiți din punct de vedere istoric. Pe vremea aia, adevărul era ceva care era repetat. Right? Da. Dacă era repetat de suficiente ori, era adevăr. Trebuie să ne gândim că orice poveste, orice legendă are sâmbure de adevăr. Da. Undeva. Că este umflată la un moment dat, că nu e peștele cu ochii atâta, că e cu ochii atâta. Este o calitate a informației care se distorsionează în timp. Sunt informațiile mult prea veritabile și mult prea... ar trebui să fii mult prea de specialitate. Ar fi trebuit să te uiți la foarte mult CSI ca să clădești un profil al unui criminal atât de credibil. Plus că de unde să aibă jurnalistul ăsta? Unde să aibă ta inspirație în 1925. Înțeleg care este greutatea care trage această teorie în jos. Adică omul era câștigător al primului Pulitzer. De obicei trebuie să te gândești la următorul hit. Dar el a câștigat Pulitzer după ce a lansat povestea asta, la 15 ani după. Când ai o carieră, te gândești care e următorul hit, care e următoarea poveste, care ceva mai outrageous, mai top-up, știi? În fiecare cultură, în fiecare popor există izvorul scris, ai izvorul vorbit, izvorul... Există foarte multe izvoare din care poți să iei informațiile astea. Dacă te duci suficient de mult pe acest fir, să ajungi undeva. Acum, vorbim de 1900, totuși au trecut atâtea războaie.
Adică arhivele probabil că nu mai există. Poate informația care a ajuns în ziua de astăzi nu este fix aceeași ca, ca atunci când s-au petrecut lucrurile, dar cu siguranță că exact cum ai spus și tu, un sâmbure de adevăr trebuie să fie. Adică poate s-au mai schimbat nume tocmai pentru că totul s-a transmis din gură în gură. Dar asta nu înseamnă, adică asta nu anulează faptul care poate s-a întâmplat. Femeia asta a avut o grămadă de libertate pentru că nimeni nu putea să pună mâna pe telefon să sune la poliție și poliția adică să vină. Da, exact ca în ăla ce e, nu știu exact, ca Miorița care se transmite din gură în gură la român. Da. Cum se numește? Balada Mioriței. Balada Mioriței. Deci este exact ca Balada Mioriței. Cumva s-a transmis și există în ziua de astăzi, dar pe parcurs s-au mai schimbat-o 15 oameni. Cert e că nici oameni nu erau chiar așa de mulți. Da. Și nici oameni cu bani nu erau, adică burghezia nu erau chiar așa de, nu erau foarte mulți oameni burghezi pe vremea aia. Și ea care erau prolifici. Se știa de ei. Oamenii de rând nu aveau cum să vorbească cum vorbim acum de ce a făcut Trisha sau eu știu cine din pe cine ce vlog a mai pus. Oamenii vorbeau de lucruri pe care le auzeau de la alți oameni. Vera Renzi a existat, dacă nu sub numele ăsta, a existat cu siguranță sub un alt nume, făcând exact aceleași lucruri, poate neavând un fiu pe nume Lorenzo, poate a avut o fată pe nume Maialina. Cred că credem amândoi același lucru. Așadar, spuneți-ne, vă rog, în comentarii ce anume credeți. A existat Vera Renzi? Este doar o legendă? Știți mai multe? Lăsați-ne acolo în comentarii. Abia așteptăm să vă citim comentariile. Ca întotdeauna puteți să ne lăsați și mesaje pe Instagram, Instagramurile noastre. Și pe lângă asta, noi ne revedem cu următorul clip. Așteptăm sugestiile voastre. Sunt foarte curioasă despre ce o să facem. Doamne, te rog să mai fie o femeie. Sigur mai este una de ceva de care n-am auzit până acum. În ce tipar de profiling putem să le punem? Adică mai sunt groase de lucruri de descoperit la femei. Or să merg ca eventual următorul episod să fie legat, ceva legat, având în vedere că o să fie probabil episodul de Halloween sau s-ar putea să mai scoatem unul înainte, dar oricum, puteți să ne lăsați ceva în principiu, aș vrea ceva criminal criminal în serie, dar să fie de pe meleagurile noastre, că în sezonul 2 o să trecem la alea internațională, după cum v-am mai spus. Deci să fie ceva ori cu fantome, ori cu, adică mai pe partea asta, mai creepy. Deci să-mi fie frică să mai stau aici în studio să filmăm, știi, în sufragerea noastră studio. Bun! Cam așa a fost video-ul pentru astăzi. Noi ne revedem data viitoare. Dați subscribe ca să fiți la curent cu tot ce se întâmplă. Mi-a plăcut episodul de astăzi. Mulțumesc. La revedere, mi-a vorbit. Așa, comportă frumos cu mine că ai văzut exemple negative aici, după care pot să mă iau. Bun, hai să ne ridicăm. 3, 2, 1 și... Oh!